Afară, Doamne, timpul s-a oprit și mă întreb, de ce am așa soartă? Când telefonul l-am aprins și am auzit, vino acasă, fata, tati, mama e moartă. Nu mai țin minte, tata, ce vorbea. Nu v-aș putea descrie nici a mea stare, de parcă m-a înfipt în spate cineva și m-a cuprins durerea cea mai mare. Eu nu țin minte cum bilet mi-am comandat, cum am ieșit încet sau repede din casă. Eu nu țin minte în avion cum am urcat, ca să ajung mai repede acasă. Mereu intram în sat cu bucurie. Eram chiar fericită că acasă am revenit. Acum, intrând cu inima pustie, nici n-am simțit că acasă am venit. Intrând pe porțile ce erau larg deschise, pe tata, prin o cradă l-am zărit. Nici nu am cunoscut, căci însurise și cu vreo 40 de ani am bătrânit. Văzându-mă, a început să plângă, zicând, hai repede că mama te așteaptă. Așa de mult a vrut să te atingă, dar n-a putut și a plecat în lumea dreaptă. De la început, mămică, nici nu puteam plânge. Stând ca statuia, puteam doar să privesc. Priveam cum tata te sărută, te atinge și doar atunci am început să te bucesc. Mă speriasem, mamă, căci erai prea rece și vroiam mâinile să ți le încălzesc și ziceam, tate, nu-i da voi ca să pleci. Ziceam, mamă, nu pleca, căci te iubesc. Dar prea târziu erai deja plecată. Deja din cerul cum te plângem ne priveai. Priveai cum în sicriu stai nemișcată și îți părea rău cu un semn nu poți să-mi dai. Eu nu țin, mamă, cum te-am petrecut de acasă. Cum ți-au dat drumul, mamă, în pământ. Eu cu durerea care inima mea pasă, stau iarăși, mamă, lângă al tău, mormânt. Eu nu știu de durerea va mai trece. Chiar dacă anii vor trece rând pe rând, eu una știu că fața ta cea rece, o viață, mamă, o suport în gând. Și astăzi, stând, mamă, frântă de durere, doar una, scumpă mamă, îmi doresc. Să fii scaldată de iubire, mângâiere, să ai de toate pe tărâmul cel ceresc.